Bună ziua, oameni! Am încercat tot felul de moduri de gătire a unui grătar, iar la finalul acestuia să obțin o carne zemoasă, suculentă, dar și făcută, în special pentru carnea de porc și mici. Într-adevăr, și calitatea cărnii este foarte importantă, dar totuși, din carne ce o avem, să scoatem maxim. Cărbuni folosesc doar în medii, unde obținerea lemnului pentru grătar este mai precară. Dar când sunt acasă sau prin pădure, folosesc lemne mai groase, în jur de 4-6 cm diametru. Ideal este să fie toate lemnele de grosime aproape identică, să ardă toate odată, emanându-se gazele toxice, iar când flacăra se stinge, este timpul să începe grătarul. Eu folosesc pentru carne o temperatură mare, o las în jur de 30-40 de secunde pe o parte, apoi o întorc pe partea cealaltă, gătind-o același timp, pentru a o sigila. Astfel, crusta realizată, la temperatură mare, nu mai lasă sucul cărnii să migreze spre exterior, formând o barieră. La maxim un minut, reîntorc. Timpul de gătire este diferit, în funcție de puterea focului. Carnea este gătită corect dacă apăsați ușor pe ea și zeama care iese la suprafață este incoloră. Dacă este roz, mai lăsați puțin pe grătar. Carnea de porc și pui niciodată nu se gătește cu sânge. Eu totuși o ridic de pe grătar când este ușor rozalie, pentru că până se liniștește, ea ajunge la un punct perfect de gătire. Mai vreau să adaug un truc pe care îl folosesc la mici. Deși aceștia nu se gătesc la o temperatură mare, eu las o zonă a grătarului cu mai puțin jar. Astfel, pun micii odată cu carnea, îi întorc la 15-20 de secunde pe fiecare parte, apoi îi mut în zona cu mai puțin jar, aferent o temperatură mai mică. Așa obțin o sigilare perfectă și cei mai suculenți mici. Totuși, ține cont de următoarea regulă. Primele pe grătar se pun întotdeauna cărnurile cele mai puțin procesate. Cotlete, ceafă, pulpe, piept. Trebuie să ții cont de această regulă, deoarece cărnurile nerafinate au fibra intactă și ca atare se pătrund mai greu, deci au nevoie de toată căldura unor cărbuni proaspeți încins sau un jar încins. Carne procesată, precum micii, cârnații sau frigărurile. Aceștia se fac mult mai repede și nu necesită o cantitate atât de mare de căldură. Dacă nu te oprești doar la preparate din carne și vrei să gătești și niște legume la grătar, pune-le ultimile la fript. Acestea au nevoie de foarte puțină căldură și se pătrund ușor. În final, dacă se întâmplă să prepari și pește la grătar, este de la sine înțeles că trebuie să aranjezi ordinea în așa fel încât peștele să fie așezat ultimul pe grătar, căci astfel mirosul se transferă și la celelalte alimente.
Acestea fiind spuse, eu vă urez poftă bună și jar încins. Numai bine, oameni buni, și să auzim de bine!